Salutare și bine ați venit pe canalul Tech Hype. Astăzi vă voi arăta cum puteți instala butoane pe spatele unui controlor de PlayStation 5. După cum puteți vedea, este controlul original de la PlayStation 5, dar cu spatele schimbat. În acest clip voi folosi kitul Rise 2 de la Extreme Rate. Acesta este un kit mai vechi și are doar 2 butoane, dar cei de la Extreme Rate au lăsat un kit nou cu 4 butoane pe spate. După cum vedeți, kitul se numește Rise 4 Remap. Verificați dacă modelul controlului vostru este compatibil cu produsul. Voi arăta puțin mai târziu un video cum să verificați modelul. Ambele produse pot fi găsite pe Amazon la un preț asemănător. Puteți verifica modelul controlului uitându-vă pe spate. Dacă aveți un A la finalul modelului, înseamnă că este BDM020, dacă nu, va fi BDM010. Haideți să vedem ce primim în pachet. Aici avem o șurubelniță, o unealtă pentru desfăcut controlul și niște șuruburi. Circuitele pentru butoanele L1, L2 și R1, R2. Mai târziu vă voi arăta cum trebuie să tăiați aceste două circuite în funcție de modelul controllerului pe care îl aveți. Placa de bază unde vom conecta celelalte cabluri. Aceste două cabluri sunt pentru a remapa R3, L3 și butonul de touchpad. Nu le vom folosi în acest video pentru că am avea nevoie de un pistol de lipit. Dacă doriți să faceți remap la acele butoane, lăsați un comentariu și voi face un video separat. Aici avem butoanele de pe spate. Și în final partea din spate a controllerului pe care o vom înlocui. Acum putem începe să desfacem controllerul. Folosind unealta din plastic, dăm la o parte partea din fața controllerului. Acum va trebui să dăm jos butoanele L1 și R1. Folosind unealta din plastic, dăm jos butoanele, după cum vedeți în video. Acum vă folosi șurubelnița primită pentru a desface cele 4 șuruburi. După ce am terminat cu șuruburile, va trebui să desfacem aceste două clame. Cu mare grijă îndepărtați clamele de plastic până controlul se desface. Acum putem să îndepărtăm partea din spate a controllerului. Acum putem scoate bateria, cu mare grijă deconectați cablul de la placa de bază. După cum vedeți, aici mai avem încă un șurub pe care va trebui să-l desfacem. Acum desfacem cele 4 cabluri pentru a putea îndepărta placa de bază. Pentru ultimele două cabluri ar fi cel mai bine să aveți la îndemână o pensetă. Apăsând pe thumbstick-uri ușor, vom putea da la o parte placa de bază. Conectați circuitul principal primit în Remap Kit după cum vedeți în video. Partea cu lipiciul trebuie să fie în sus.
Ne asigurăm că niciunul dintre cabluri nu va rămâne blocat sub placa de bază a controlului și punem totul înapoi. Lăsăm controlul puțin deoparte și ne ocupăm de cablurile primite în Remap Kit. Va trebui să tăiați cablurile în funcție de modelul controlului pe care îl aveți. Dacă este BDM020, tăiați circuitele pentru BDM010. Eu vă voi lăsa un control BDM020, așa că voi tăia circuitele care sunt pentru BDM010. Puteți folosi aceste instrucțiuni primite în pachet pentru a vă asigura că tăiați corespunzător. Sigur, puteți să le conectați și fără a le tăia, dar va fi mult mai incomod. Luați circuite pentru butoanele L1 și L2, îndoiți-l după cum vedeți în video și conectați-l la control. Apăsați bine pentru a vă asigura că s-a conectat cum trebuie. Luați celălalt circuit pentru butoane R1, R2 și conectați-l după cum vedeți în video. Conectăm înapoi cele două cabluri pe placa de bază. Punem înapoi suportul pentru baterie. Aveți grijă să nu rămână niciun cablu blocat sub el. Mare atenție la acest microfon. Asigurați-vă că nu puneți suportul peste el. Apăsăm puțin pentru a fi siguri că totul este la locul lui și strângem șurubul de la suportul bateriei. Conectăm bateria și o punem la locul ei. Folosind șurubelința, voi aranja puțin cablurile, fiindcă bateria nu este la locul ei. Dăm la o parte această protecție din hârtie și lipim circuitul pe baterie. Pentru a conecta cele două cabluri trebuie să ridicăm acea mică clamă, să introducem cablul și să punem clama înapoi. Am atașat două poze pentru a vedea cum arată. Acum haideți să ne ocupăm de partea din spate a controlului. Avem în această mică pungă două tipuri de șuruburi. Puneți deoparte 4 șuruburi mari, le vom folosi în curând. Luați partea din spate a controlului pe care ați primit-o în pachet și atașați suportul pentru back buttons. Aici vom folosi cele 4 șuruburi pe care le-am pus deoparte mai devreme pentru a fixa suportul. Trebuie să montăm butoanele. Avem într-o pungă două butoane și în punga cu șuruburi veți găsi două bare mici de metal. Introducem o bară de metal în fiecare buton, după cum puteți vedea în video. Fixăm cele două butoane în suport. Apăsați bine pentru a fi sigur că sunt fixate bine și la locul lor.
Luăm partea cealaltă a controlului și întoarcem prin acea gaură. Nu fixați controlul încă. Luăm această mică placă și ridicăm clama unde va veni cablul din controller. O conectăm la controller și o fixăm în suport. O introducem prima oară cu partea de jos și după aceea se va fixa foarte ușor. Putem deja să închidem controllerul. Folosim două șuruburi mici pentru a fixa partea din spate a controlerului. Pentru a acoperi partea din spate a kitului, folosim acest mic capac de plastic. Punem butonul și cealaltă bucată mică de plastic la locul lor și le fixăm pe controller. Punem cele 4 șuruburi înapoi. Punem înapoi și bucata neagră de plastic. Și butoanele R1 și L1. Controlul este gata, acum putem să reînmăbăm butoanele după cum dorim. Pornim controlul și ținem apăsat butonul alb din spate până când se aprinde LED-ul roșu. Acum suntem în Configuration Mode. Ținem apăsate pentru câteva secunde unul dintre butoanele noi și butonul pe care vrem să-l remapăm, de exemplu X. După ce LED-ul roșu va clipi de câteva ori, înseamnă că setarea este salvată. Facem la fel și pentru celălalt buton, îl vom folosi ca R1. După ce am terminat, ținem din nou apăsat pe butonul alb de spate pentru câteva secunde până se stinge LED-ul roșu. Acum putem să folosim controlul. Asta a fost tot pentru acest video, sper că v-a plăcut, lăsați un like, subscribe și un comentariu dacă vreți să mai vedeți videouri de acest gen.